Salutare toată lumea, astăzi o să jucăm Minecraft, am descărcat mapă de pe net, acesta este primul episod. Ne bucură dacă ați da like și subscribe. Se numește Rainbow Map și este făcută de Marco Jit și este un punct, dar și noi trebuie să dacă vreți să continui această serie, apăsați butonul de like, puteți să read me like a fable. I know bad blood bleed. I'd lie if I tried to play like I was falling. God said I'm like an angel. Pretend, read me like a fable. I know bad blood bleed. I'd lie if I tried to play like I was falling. începem. E destul de greu. Pentru că m-am uitat și la mapa pe să nu fie startă pe ceva. Nu m-am apucat lungă, doar că eu o să la parcurs. Și acum, uite, aici ușor. Sar. Acolo mă tem, poate o să plec din nou. Probabil vă plictisiți să vedeți toate acelea sărituri, dar este primul episod. Și cred că azi să mai apară un episod de altă serie, nu vă spun încă ce este. Este un joc pe care sigur o să-l știți, nu a apărut de mult și vă dau un indiciu. Este în browser. Trebuie să vă fi dat seama. Încet, fără grabă, acum îl fac. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah! Am filmat deja 4 minute. Dacă o să pic, să fie vrut. Foarte aproape. Nu, deci nu cred. Nu pot să cred. O să pun pauză și ne vedem când suntem din nou acolo sus, dar cred că v-ați plictisit de toate acelea sărituri. Și m-am ajuns din nou aici. Am stat și m-am uitat. Ce frumos e curcubeul ăsta. Pentru voi vă se pără doar 2 secunde, dar mie nu vă vine să credeți cât am stat. Cred că am stat mai mult de 4 minute cât am stat prima oară.
Nice. Uite, drum. Păresc. Drum. Și asta este un curcubeu. Ce frumos. Și asta nu știu ce. Că aici trebuie să stăm. Bun, și cam atât cu acest episod. Ne vedem data viitoare. Pa, pa.